prieteni, astăzi ne vom juca One Block. Da. Acum, cu ce să așa, doi, uite aici. Păcat că au ieșit, că eram 4, cred că aveam șanse mai mari. Am pregătit o surpriză. Uai, ce lagăm. Îmi spart cont acum. Da, singur. Bă, voi vă întrebați ce surpriză am. Da. O să share pagina și o să vă arăt cum fac asta. Mi-am băgat un hack. Nu prea știu să-l controlez foarte bine. Am mai multe, să mă bag prin pereți și mai multe chestii. Ce-mi place foarte mult că pot să zbor. Am venit pe insula asta, că aici e ceva important ce am nevoie. Nu, m-am blocat. Aici sunt multe chesturi. Dacă auziți ceva, dau în aia de jos. Gold. 150. Mama. Cum o voi noapte deja? Hai, bagă în mână. Dacă vreți să fac mai multe jocuri spuse de voi în comentarii, cum ar fi omul capră, căpăraie fain, adică Nights in the Forest, că pot să mă bag prin ăla de la copil și să iau copilul. Dacă aveți voi mai multe jocuri, să mi le scrieți în comentarii, să le joc. Poate și cu alți prieteni. Nu. Ce am făcut? Don't. N-am voie să pic acolo. Zborul și cu sprintul mi-a mega mult din asta hangar. Că deja sunt pe roșu și eram pe verde. Nu de alta. Uai cât îmi ia. Aici n-am fost niciodată. Uai, polar bear, văd acolo, sper, sau wolf. Hai, o să urc aici sus de tot. Dacă nu prea vorbesc, sunt foarte concentrat. Și aici îmi dau... atât de puțin am luat. Acum intru. Acum nu mi-apare ăla de hack, că da. Odată ce ies și reintru, dispar. Ce ăsta? Yeti! Mai că când așa. Sper să nu vă sparg. Nu e voi. Am văzut eu. Sper să mai fie. Unde era? Uite-l, da. Hai. Dar mie nu-mi dau aia, să mi-am ghinion, ce am? Trebuia să mă ăla de Warhack. Că ăla mă lasă să mă bag prin pereți. Da. 5 ani mi-a să dau lăsat. Mi-a retragerea. Ce sorile alea de gheață, ce-o fi mă interesează pe mine. E prima dată când vin pe insula asta și... medkit. Încă nu-l dau, acum am picat pe verde.
Când e aproape. Hai. Mai întâi o să, dacă o să fac videouri cu hack, o să fiu pe contul ăsta. Dacă nu, pot să fiu ăla, pe al meu ăla normal. Hai. Mai văd două chesturi, unul acolo, unul acolo. Și unul acolo. Nu cum să desenez. Nu. Trebuie să... Nu pot. Eu dau așa că poate mă dă damage așa. I-am dat. Hai. Nu merge. Și nici... Ai. Acum mă duc până la bază. Nu cred. E și... I-am dat. Nu știu ce am făcut. E asta. Era să închid video fără să vreau. Am mai făcut un video, dar nu știu ce am făcut. Acolo nu se auzia. I don't know. Hai. Serios. M-am bătut pentru gold. Îmi dau ceva bani gold ăsta. De ce să chestele astea de gheață scurăsă? Ce-mi dau? Că mi-a dat când le deschid. Arată tuporul acolo. Pe logica mea cu pickaxe-ul, că e de gheață s-ar da. Dar și lemn. Hai. De diamond pe... medkit-ul. Da, da, atâta. Da, tot mai mult dau cu... Cred că dacă pui de diamond, lopată dau mai mult decât cu toporul. Că nu... Oai, în 2 ani. Bine, bă. Acum nu mai sau 2 ani să sparg un chest. Am și medkit-uri. Pe aici pot să trec. Nu. Ce aici? Leave boss room. Dar de ce stau live la boss room când pot să ies pe aici? Da, nu știu. Hai să vedem cât dau cu ăsta de diamond. Nu. Doar de... mai bine. Mai bine. Poți, și asta zboară. Cred că v-am spart în pan. Acum. Mâncare. Hai să vedem. 4 hituri de spart. Hai să mănânc. Hai că îmi dă foarte mega mult. Ăla de acolo din față. Nu mă urla așa. Turbulează. Faza acum nu mai știu din ce parte a venit. Nu, cum face?
Da, văd, uite. Adică dacă vor. Deci când îmi... Uitați-vă la Hunger Site. Urc și... Îmi scădea mega mult când coboram. Da, uitați-vă acum. Când urc nu prea și când cobor... Da, te ajung. Sper să ajung. Am uit în continuu la Hunger, dacă trec de asta, nu știu. La insula aia de cer n-am fost niciodată. La aia de casă, că s-a băgat recent 6 de spadă. O, văd o par. Nu știu. Nu. Uai, la limită eram. Cum urlă ăștia? Au, fac, au. Sobăi. Uite fermierul. Se urcă aici sus. Hai că doar 2 bucăți am dat. Mă duc la castel. Dacă nu-i mâncare aici, mă duc și pe aia. Acolo pare multă mâncare în față aici, mă refer. Bioparentally this coming fix de raid am avut nevoie. Dar cred că sunt mulți acolo la bază la mine. Cred că mâncare acolo pe partea cealaltă. Ce geam că nu m-am luat. Ce cosa. Bunicule, pleacă din. De ce doce? Măcar nu... E bun, mă scută. E bine venit. Da. Doar eu nu văd mâncare. Raturnul. De ce jocule? Așa, e încheiat. Dar e zero mâncare pe aici. Din cât observ eu. Sper pe insula asta de cere să fie ceva. Ăsta-i... Uai, dar ce sunet creepy. Fac așa... După mine pare că ajung mai repede, făcând sprint, așa și așa. 8, 7, 6, 4, 2, 1, ma! Nu văd mâncare. Ba. Sau? Ăla roșu mare, nu știu ce-i. Asta că am mai fost. Da, e prima dată, da. Că nu pot colecta lucruri când am o mână ceva.
Nu. Acela mi-a făcut. Cred că o să mor de hunger. Nu, da, ok. Mai da și voi mine, mâine am vrut să spun. Știu că o să fiu morbă. Singur e greu. Așa nu vreau pe mâncare, nu? Oai, îți deștept, îmi iau damage în plus. Uite pe aia, acum aștepta acolo. Ma. Vreau să fac mai mult, dar e greu. Nu știu de mai îți ieftine clasele, ce să spun. Bine, prieteni, că acesta a fost episodul. Cred că o să mai fac și alte jocuri dacă mai vreți. Să văd. Da, prieteni, acesta a fost episodul. Pa, pa.